Biserica se supună lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor, întru totul, bărbaților, iubiți-vă pe femeile voastre, după cum Hristos a iubit biserica sa, de pe sine pe ea, ca să sfințească, curățind-o cu baia apei, prin cuvântul ce a fost dat, ca să se sfințeze însăși biserica slăvită, neavând pată sau zbrăcitură ori altceva, de acest fel, ca să fie sfântă, fără de prihană. Așadar, bărbaților sunt datori să iubească femeile lor, ca pe însuși trupurile lor, că cel ce iubește femeia sa, pe sine se iubește, căci nimeni nu și-a urât vreodată trupul său și fiecare îl hrănește și îl încălzește, precum Hristos biserica, pentru că suntem mădulare a lui Hristos, întru trupul lui, din carnea lui, din noasele lui, din aceea va lăsa omul pe tatăl, pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup. Taina aceasta mare este, iar eu zic în Hristos, în biserică, astfel voi fiecare să-și iubească femeia, precum însuși iar femeia să se teamă de bărbat. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Din Sfânta Evanghelie, cea la Sfântul Evanghelist și Apostol Ioan citirea. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte în vremea aceea, s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era